Marea Britanie donează păr copilașului într-o acțiune similară care se derulează în Anglia. Oamenii donează păr, în care se fac peruce anume pentru copiii bolnavi de cancer, care își pierd părul. În primăvară, Ioana și-a tăiat 26 de centimetri de păr și l-a trimis în Anglia. Ulterior, văzând că în țară nu există o fundație care să se ocupe cu așa ceva, ea le-a propus unor colegi din Societatea Studenților Mediciniști din Iași să inițieze un proiect similar pentru copiii cu cancer îngrijiți în spitalele românești. Donează păr copilașilor, s-a extins până acum în 20 de orașe din România. Bacău, Botoșani, Brașov, București, Constanța, mă rog, sunt o grămadă. Ioana a reușit să strângă până acum peste 250 de codițe. După cum spune ea, oricine își poate dona părul. Singura condiție este ca mărimea celei mai scurte șuvițe de păr să fie de minimum 17 cm și mi-aș plăcut să fie așa, măcar jumătate de centimetru ca să donez și eu, dar nu. Părul donat poate fi drept, ondulat, cârlionțat sau învopsit într-o culoare naturală, nu contează. Ele sunt trimise, aceste condiții sunt trimise apoi la Galați, unde Stella Chiriloiu, fondatarea unui site, peruș.ro, confecționează manual fiecare perucă